Povestea începe în cămăruța modestă a lui Camille Valonidi, ziarist de talent, dar despre acest dar va vorbi îndată chiar el de pe canapeaua pe care stă întins. Să ai bani, bani mulți, să mănânci bine, să te întinzi pe canapea, să iei o țigară scumpă. Ce frumoasă trebuie să fie viața când ai bani. Și ce bună e singurătatea ca să visezi la ei. Poeții au simțit asta cei din tâi. O, timp, oprește zborul, iar voi, frumoase clipe, opriți-vă în loc. Lăsați-ne în tihnă să savurăm plăcerea al zilelor noroc. Poftim, nu se putea, s-a dus cu odihnă. Cine? Eu, Lizzy. Tu ești într-o, dragă, stai. Stai, dragă Lizzy, sărută-mă, dar nu mă deranja. Sunt la ora mea de visare și cel mai mic deranj mi-o trădește viața pentru toată ziua. Stai, dragă, dar... stai, răsfăiește și tu o carte. Eu tocmai am ceva de citit. Te jenează dacă citesc tare? Nu. O, timp, oprește zborul, iar voi, frumoase clipe. Camil. Ce, dragă, ce te răsucești așa? Nu-ți place la Martin? Mă-mi place, dar acum nu mi-arde de el. Voiam să stăm puțin de vorbă. Spune, dragă, vorbește, dar să nu fie lung, nici prea impresionant. Nu așa, Camil. Avem lucruri serioase de vorbă. Nu mi-e groază de lucrurile serioase. Tocmai băut cafeaua din ea, mi-era așa de bine. Lasă-le pe altă dată lucrurile serioase, Lizișor. Nu altă dată, acum. De atâta vreme mă tot amâni. Acum însă trebuie să mă asculți. E vorba de viitorul meu. Așa? Atunci spune. Camil, răspunde-mi. Ce ai de gând cu mine? Nu așa. Vorbește calm, fără tragedie. Situația asta nu mai poate continua. Ce rost am eu în viață? De însurat nu vrei să te însori cu mine? Știi, dragă, dar... zic, eu sunt contra căsătorii. Este o instituție anacronică. Rog, se poate, dar eu vreau să mă văd la casa mea. Tu nici nu mă lași să plec. Și nici la un loc cu mine nu vrei să stai. Vezi ce crudă ești. Cum să te las să pleci? Tu știi cât de mult te iubesc. Știi că e singurul meu prieten, singura ființă care ține la mine pe lumea asta. Atunci de ce nu vrei să ne mutăm la un loc, Camil? Să trăim împreună. Dragă, dar asta înseamnă să ne furăm libertatea unul la altuia. Tu cunoști doar planurile mele. Planuri îndrăznețe, teribile. Am nevoie de toată fantezia mea. Mai târziu, dacă nu vor fi reușit măcar 2-3 lovituri, te iau la mine, te fac stăpân acasă. Adevărat? Dar acum, unde vrei să stăm? În odăița asta unde abia mă pot mișca eu însumi. Și apoi, mai pot primi oameni aici de față cu tine. Tu știi cam cine vin la mine. Deputați, senatori, oameni de vază. Și știi că afacerile mele sunt cam delicate. Lumea se ferește de prea mulți martori. Eu nu mă mut de aici decât direct în apartament de 30.000 de lei pe an. Am jurat, mă înțelegi? Ei, de când totul așteptăm apartamentul cel de 30.000 de lei. Numai eu știu. Mai aștept, dragă, și nu mă descuraja, Lizzy. Nu mă descuraja. Îmi omor tot entuziasmul. E bine, iartă-mă. Dar spune măcar, ai ceva speranțe? Că ce speranțe? Ne-am pricopsit, fetițu, auzi? Cum, ai numai așa o presimțire sau și oarecare asigurări? Cred că presimțire am eu pentru vreo 2-3 afaceri. Pentru una însă sunt aproape sigur. Care? Lasă acum, nu mă mai descoase. Ei, vezi? Adinaur spuneai că sunt prietenul tău cel mai bun și nu-mi spui nimic. Of, doamne. Lasă și plânsul ăsta, frate. Ai avut încredere în mine 2 ani. Mai așteaptă 2 săptămâni că n-o să mor. Zău, Camil, cât o să mai trăim cu așteptări și cu speranțe? Toate afacerile astea ale tale, mie mi se par cam de ochiate. Cum? Ei da, de ochiate. Lumea în care te învârtești tu nu-mi place. Tot felul de indivizi suspecți, tot felul de combinații care nu suportă lumina zilei. Nu pot să mă crezi proastă ca o gâscă, dar atâta cât pricep și eu, mi-am dat seama că ceea ce faci tu nu e vrednic de tine. De ce? Sunt un bandit, un asasin? Ce sunt? Ei, nu, n-am spus asta. Tu ai un suflet curat. Mi se pare însă că n-ai destul, cum să zic eu, destul echilibru moral. Echilibru moral? Da. Nu-ți dai seama de gravitatea unui lucru. Te joci cu focul, Camil. În sfârșit, faci lucruri care îi frizează codul penal. Mersi. Și asta se cheamă minte de femeie deșteaptă. Sunt un echilibrist de forță, dragă. Umblu pe sârmă, ce-i drept, dar îmi cunosc meșteșugul. Vezi să nu o pățești într-o bună zi și să cazi. Nu mi-e frică. La capătul sârmei pe care dansez eu e gloria, parlamentul, sunt milioane. Camil. Camil, eu aș zice să renunț, zău așa. Uite, eu am vândut căsuța din Slatina. Am luat pe ea 80.000 de lei. Cu banii ăștia ne putem înfilipa un interior frumușel. Ne-ar rămâne și economii pentru câteva luni. Ai avea răgazul să scrii în toată liniștea lucruri frumoase, curate, Camil. Lizzy, tu ai o inimă de aur. Din păcate însă nu pot să primesc sacrificiul tău. De ce? Și nici pe al meu. Eu vreau să strălucesc, dragă. Vreau să am tablouri și statui și coboare de ispahan și pareți cu pantaloni scurți. Să țin discursuri răsunătoare în parlament. Vreau să lansez scriitori de talent. Vreau să descoper pictori necunoscuți și muzicanți geniali. Să zică lumea că și în România sunt protectorii artei. Să fiu un mecena, înțeles, o mai femeie. Te înțeleg prea bine, dar cum o să se întâmple minunea asta?
Tu citești ziarul Amurgul? Doar când publici tu ceva în el. Zilele astea am publicat niște articole iscărite Caron. Știi, barca Giu care transportă subterenean. Da. Ei bine, acest Caron modern duce o campanie infernală contra băncii Buciuman și compania. Și anume, dă pe față în fiecare zi câteva afaceri cam suspecte ale patronilor acestei bănci. Întâi puțin le-a păsat. Mai târziu a început să tremure, fiindcă ziarul Amurgul, adică subsemnatul Caron, are în mână niște acte autentice prin care banca ar putea fi irimediabil compromisă. Ieri a apărut articolul cu amenințarea mea foarte străvezie. Citește și tu. Nu, acolo, citește scusitul care e cu litere mai groase. Aha, da. În numărul nostru de mâine vom publica în facsimil un act autentic care dovedește cu vârf și îndesat lipsa de scrupule a bancherului Buciuman. Deocamdată ne mărginim a anunța că în acest act se vorbește și de un fost ministru, actualmente deputat și membru în Consiliul de Administrație al numitei bănci, precum și de un important personajul financiar din fruntea unui consorțiu străin. Nu înțeleg nimic. Nimic? Nu. Cine e fostul ministru actualmente deputat? Ăsta e secretul. Dacă apare copia actului, o să fie mare scandal. Și o să apară? Știu eu, asta e treaba lui Buciuman. Cum treaba lui? Firește, i-am trimis azi un mesager cu propuneri de împăcare. Dacă e om deștept, trimite și el pe cineva la mine, ori vine singur să facem tranzacție. Ce mai încoace și încolo, dacă mi-aduce individul 100.000 lei, îi dau actul și las campania baltă. Ne-am pricopsit, Lizi, înțelegi? Ne-am pricopsit. Ia stai în țel, Camil. Mie nu-mi pare deloc curată treaba asta. Mi-e frică. Cum ai să poți tu dezminți apoi învinuirile aduse lui Buciuman? Mi-am luat toate măsurile, dragă. Anunțăm la gazetă că actul de care am vorbit era fals, iar direcția pune o notiță. Regretăm campania dusă în ziarul nostru împotriva onorabilei bănci Buciuman și în același timp anunțăm că reporterul nostru Caron a fost dat afară fiindcă se servea de acte false. Bine, da. Caron se compromite, nu eu. Se ceră să coate la cititorii pe lumea cealaltă când o trece gârla. Camil, mă înspăimânți. Nu înțeleg nimic din tot ce îmi spui și totuși mi se pare că e ceva nedemn de tine și ceva foarte primejdios. Astea sunt subtilități de ziarist. Nu știi cum e cu gazetăria. Te duci la orice cu condiția să ieși la timp din ea. Ca să ajungi la Văcărești, mersi. Ce-mi vorbești mie de lucruri sinistre? Pentru mine nu există decât poeții Văcărești de la Târgoviște. Urmașilor mei Văcărești, las vouă moștenire, iubirea limbii strămoșești și a patriei cinstire. Nu mă descuraja pentru Dumnezeu, Lizi, am nevoie de toată prestanța și de băcia mea, înțelegi? Dintr-un moment într-altul, aștept vizita onorabilului bancher Buciuman, căci trebuie să vii. Auzi pași pe scară. Ascultă. Silueta demna bogatului financiar urcă scara. Aud niște pași grei, grei de atâta aur. Buzunarele lui sunt încărcate cu aur. Gura noului Cresus e căptușită cu aur. Și sufletul său e de aur. Își șterge ghetele de diamant, ușa se deschide și... intră! Tu erai! Eu sunt ilustrul Peter Păsărică. Dar nu era Cresus, era Praxitele. Nu era aurul, era arta. Fii binevenit la casa mea, ilustrea Peles. La revedere, scumpa mea Dalila. La revedere. Camil, te rog să fii prudent, dragă. Te rog să fii prudent. Bine. Ce mai veste poveste, scumpul meu Păsărică? Nimic, uite, ți-am mai lucrat ceva. Bravo, să vedem. Bravo, să vedem, atâta știi. Dar picturile astea merită mai mult decât un simplu bravo. Când e vorba să-mi dai ceva parale, îți fie entuziasm. Te înșel, Păsărică, dragă, te înșel. O să vie și parale, n-am de grijă. Ia. Ce zici? Tablou. Cum ai zis? Somnul centaurilor. Mai găsisem ieri un titlu, dar nu părea grozav. Pe aripi de vis. Nu, somnul centaurilor e mai bine. Pe aripi de vis e mai abstract. Centaurii se văd, dar aripi de vis nu s-ar vedea. Eu însă i-aș pune un alt titlu mai nou, mai modern. Cum? Biletul de închiriat sau... Caracuda surzătoare, cum vrei? De ce-ți bagi joc de mine, zi așa? Stai, mă, poți să vezi ce tu nu știi de glum? Nu, e bun tablou, vreau, mă, vorbesc serios, e foarte bun. Cât vrei pe el? 3.000 de lei. Ce ești nebun? Să ne înțelegem, tu singur mi-ai spus că îmi plătești tablouri la atâta cât s-o cotesc eu. Prin urmare, ține-te de vorbă. Somnul centaurilor l-am prețuit la 3.000. Dacă vrei bine, dacă nu-l vând în Grecia, nu pe 500. Bine, îți dau 3.000. Treci la cont. Deocamdată cât ai prin buzunare? Dragă, 60 de lei mari și lăți. Adu-i încă. Și acum, poftim. Ce e asta? Iscălește. E o poliță pentru suma de 3.000 de lei. Ăștia 60 sunt numai dobândă. Adică n-ai încredere în mine. Cuvântul meu nu se ajunge. Ba, tocmai fiindcă am încredere, îți dau tabloul pe datorie. Dar nu strică să am și un ag la mână. Poate că mor tu, poate, Doamne ferește, mor eu. Bine, semnez. Așa.
Ține minte, păsărică, sunt sărac azi, dar în curând o să fiu bogat și atunci al tău e paradisul. Am să te trimit în Italia, în Spania, am să fac haine de catifea și să lucrez numai pentru muzeul meu, înțelegi? Am să fac o sală ta specială, sala păsărică. Splendide visuri, dar deocamdată n-ai în buzunare decât 60 de lei. Așa, dar am să fiu și eu bogat o dată. Ah, milionari infami, am să vă smurg comorile din mână. Intră. Ah, pardon. Domnul Camillo Valolivi, nu-i așa? Da, eu sunt. Cu cine am onoare? Buciuman, directorul băncii cu același nume. Pare bine, vă rog, luați loc, poftiți, poftiți, cu ce vă pot servi? Cu nimic. Tocmai treceam pe aici și mi-am zis ce-ar fi dacă m-aș urca să fac o vizită domnului Valolivi. E un ziarist de talent, un tânăr de viitor. În sfârșit, o figură interesantă pe care orice om din lumea noastră trebuie să o cunoască. Încântat să fac cunoștința dumneavoastră. Banca Buciuman și Compania este o instituție de mână întâi. Orice om de lume e dator să-i cunoască pe conducătorii ei. Ah, de minune! Ne înțelegem de minune! Dați-mi voie să vă prezint pe amicul meu, pictorul Păsărică. Domnul meu? Păsărică. E un tânăr cu mult talent, dar care, ca orice debutant, trebuie să lupte din greu până să-și facă vreun rost. Uite, chiar acum e nevoit să-și piardă o groază de timp ca să facă portretul unei moașe. Pe urmă, Altkin, trebuie să fie la domiciliul moașei exact la ora 2. Și acum este 2 fără un sfert. Hai, Păsărică, dragă, du-te că te așteaptă moașa. Într-o zi am să trec pe la atelierul dumitale, dragă maestre, dacă nu te deranjează. Ce fericire, sunt la dispoziția dumneavoastră. Permiteți, poftiți. Adresa mea. Mulțumesc. Vă aștept oricând. Sunt la dispoziție. Vă salut, domnule Buciuman. Vă salut. Servus, Camil. La revedere, la revedere. Da, vă rog, domnule Buciman, luați loc. Da, mulțumesc. Îmi pare bine că poți sta de vorbă cu un ziarist inteligent. Ziariști, ce puțin cunosc lumea. Văd numai crime și afaceri tenebroase acolo, unde nu e decât o chestie de subtilitate politică sau financiară. Eu cred, domnule Buciman, că în gazetărie nu intră decât tineri entuziaști, suflete curate, al căror idealism suferă în contact cu realitatea. Pentru visătorii aceștia, orice întreprindere de proporții uriașe are un caracter suspect. Dumneata crezi lucrurile astea, domnule Valonide? Nu, eu cred, împotrivă, că la baza oricărei averi se află depozitată o mare cantitate de inventivitate, de care numai puțini indivizi sunt capabili. Și eu mă închin în fața oricărui om a cărui inventivitate e răsplătită, cum e cazul dumneavoastră, domnule Buciuman. Ești foarte galant. Și eu, la rândul meu, ți-aș face același salut dacă n-aș găsi. Vai, că talentul dumitale nu este răsplătit pe cum merită. Odăița asta e drăguță, dar e mult prea modestă pentru un om de valoare, dumitale. Nu e așa? Sperăm să că nu o să mai ține mult situația asta. Am tot dreptul să cred că în curând voi fi la locul meu. Mă rog, dacă nu sunt indiscret, ai ceva proiecte literare? Contezi pe vreun mare succes? Nu, nu am altfel de proiecte, planuri mari. De s-ar realiza măcar a 10-a parte, aș fi milionar. Vreau să mă lansez în afaceri și chiar în politică. Am multă imaginație și acum e vremea mea. Ha, știi că îmi place, domnule Valonidi. Spune-mi drept însă, nu ți-e frică? De ce să-mi fie frică? De confrații dumitale, de atacurile presii. N-ai văzut cum e atacat prin ziară orice om care trece drept foarte bogat? Aveți dreptate, nu m-am gândit la asta. Uite, de pildă eu. Nu știu dacă citești ziarul Amulgul. Cum nu? Public și eu câteodată acolo. Ai văzut ce campanie se duce împotriva mea? Păi că aș fi banditul mărunțelul. Așa mă tratează domnul Caron de la Amulgul. Dacă o să publice acte, dacă o să mă bage în pușcărie. Pamfletari, oameni fără scrupule, șantajiști, ce să le face? Eu le-am spus să se ascumpre, dar nu vor să înțeleagă. Caron susținea seară că actele alea există într-adevăr. Ah. Da, mi le-a și arătat. Sunt chiar atât de compromițătoare? Ce știu eu, e vorba de niște tranzacții cam ciudate. În orice caz, omul dumneavoastră, deputatul Dacu, iese foarte compromis. A doua oară nu mai rege nimeni. Cum te-ați lăsat să se piardă asemenea pârtii, domnule? Unul din funcționarii băncii noastre a pus mâna pe ele, nu știm care. Probabil că dușmanii politici ai deputatului Dacu au vrut să-l aibă la mână cu ceva. Banca noastră, chiar dacă se publică actul, n-are nimic de pierdut. E, pentru Dacu, însă, e prost, mai ales acum, în ajunul alegerilor.
Ce ar trebui să facem ca să împiedicăm compromiterea unui distins membru al Parlamentului nostru? Știu, eu nu văd nicio soluție. Caută! Ești un tânăr inteligent. Poate să găsești ceva. Te pomenici că din afacerea asta, dumneata, nu o să ai decât de câștigat? Mă refer la visurile dumitale. Ia gândește-te. Suntem între noi, putem vorbi în toată voia. Dacă l-aș putea convinge pe Caron să renunțe la publicarea documentelor care vă vizează... Dar știu că e un tip foarte intransigent. Aici pot să te ajut și eu făcând o mică indiscreție. O persoană trimisă de acest Caron, un amic comun, a propus să ne împăcăm. După cum vezi, eu intervin pentru Dacu. Dumneata, n-ai putea trata ca din partea lui Caron? Ce drept mi-a dat oarecare împuternicire, dar știu... Domnule Valonidi, mie îmi plac situațiile clare. Până mâine trebuie să se aleagă. Ori se publică actul compromițător, ori ajunge în mâinile mele. Persoana întâlnită, amicul comun, a formulat oarecare amenință? Da, mi-a spus vag că în urma apariției actului, Dacu își va pierde toată situația. Va pierde și mandatul de deputat și portofoliul ministerial pe care îl vânează. Atunci e grav, e foarte grav. Atât mai grav cu cât suntem în plină campanie electorală. Banca mea este foarte interesată în alegerea lui Dacu. Am investit bani pentru reușita acestei alegeri. Înțelegi, dar că mandatul de deputat al lui Dacu este o tranzacție de cea mai mare semnătate pentru banca Buciumană. Da, înțeleg, sigur. Deci nu-mi convine deloc ca Dacu să fie compromis tocmai acum în preajma legilor. Evident, evident. Ca să împăcăm lucrurile, adică pe domnul Caron, cred că Dacu ar trebui să renunțe la apuntamentele pe un an în Consiliul nostru de administrație. Și cam cât câștigă Dacu la dumneavoastră acolo? 100.000 pe an. Așa? Și ar admite să cedeze această sumă în schimbul actului compromițător? L-am convins noi. E, părerea lui era să lăsăm lucrurile să-și urmeze cursul. Spunea că mai bine riscă plictiselii publicității decât să cadă victima unui șantaj odios. Cuvântul e prea tare. Domnul Dacu n-are decât să refuze și atunci și va vedea cum îi se duce pe gârlă mandatul de deputat. Oh, ce copilări! La ce bun să ajungem până acolo! Nu-i mai bine să rămânem prieteni? Eu ofer paralele, dumneata actul. Și ne-am înțeles. Ce bine că suntem oameni cu tact amândoi. Amicii noștri au găsit niște buni reprezentanți. Dacă ar fi tratat ei înșiși Dacu și Caron, pariez că s-ar fi luat de păr până acum. E nostru. E foarte nostru. Banii sunt la mine. Ai actul? Da, întâmplător. Mi-a lăsat aseară Caron. Iată, sunt 100 de hârtii decât 1.000. Nu mă leite, rog. Nu, am încredere, se poate. Și am încredere, poftim banii. Păi, imediat și eu, poftim actul. Ce mai comedie jucarea mă amândoi. Așa e viața, fiecare om poartă o mască. Scoateți masca, domnule Dacu. Scoateți masca, domnule Caron. Bună. Acum pot să-ți fac o mărturisire. Ești tare amice. Ai o pană, nu mai veni în onoarea mea. Dar de unde-i scos, nene, toate comparațiile astea? M-ai făcut cu ouă și cu oțet. Din lipitoare și din Shylock nu mai scos. Shakespeare. Ba și salamandre și caracate s-a mai făcut. Ești tare pe onoarea mea. Meri să faci milioane. Da, și diplomat. Mai rară așa campanie. Da, și diplomat că dumneata mea era. Ai îndrăpit-o mai fin ca Talleyrand pe onoarea mea. Dumneata mea trebuie să conduci politica țării. No, lasă. Ai să mă cunoști mai bine cu vremea. Atât ați spun deocamdată. Până atunci însă, amici, nu-i așa? În toată inima. Și îți cer iertare pentru toate adjectivele pe care ți-am servit până acum, știi? Mâine, însă, mâine ai să fii din nou ilustru mecena, marele filantrop, respectabilul financiar. Așa că, iartă-mi, vampirul nesățios. E crocodilul infernal. Ventuza finanțelor românești. Simpatic. La revedere, ilustre Caron! La revedere, Cresus! Dragă Camil, ai dat lovitura. O timp, oprește zborul, iar voi, frumoase clipi, opriți-vă în loc. Lăsați-vă în tihnă să savurăm plăcerea al zilelor noroc. Și acum să redactăm notița pentru ediția de mâine.
În numărul de azi al ziarului nostru trebuiau să apară niște pretinse acte împotriva domnului Buciuman, onorabilul director al băncii cu același nume. În ultimul moment suntem informați că am fost victima unui mistificator. Cerem toate scuzele atât cititorilor noștri, cât și ilustrului bancher care onorează finanța românească de mai bine de un sfert de veac. Întrucât privește pe informatorul nostru Caron, un colaborator de ocazie ce e drept, suntem fericiți să-l denunțăm publicului ca pe un escroc ordinar care a abuzat de ospitalitatea coloanelor noastre. Gata, l-am executat pe bietul Caron. Zei, cât cinism! Rău ai ajuns, amice Camil. Ce este, Lili, dragă? M-am întors și l-am uitat. N-ai uitat nimic, ai venit să vezi cine a fost la mine. Camil, destul, te-am zărit pe fereastra din ea. Ședeai acolo să stăzi și pândeai. Da, ce? Da, te învârteai de acolo până acolo ca o mai pândit femeie, mai spionat. Îți jur că nu, dar mi-era frică, Camil. Am ieșit de aici cu inima strânsă, parcă mă temeam să nu ți se întâmple ceva. Mai spionat. Ce credeai că intră la mine damele de onoare ale Semiramidei, curtezanele Bizanțului, vestalele Babilonului? Nu, Madame Bovary, nu, Madame Salambo, a intrat vițelul de aur! Ce vrei să spui? Bucură-te, sclava adorată! Poftim, ai văzut atâția bani în viața ta? Uite, bani! Cât crezi că e aici? 100 de milioane, un miliard? Spune, hai, spune, cât? Vai, Camil, ai tu atâtea parale! Uite, hârtii noi! Se cunoaște că vin de la bancă. Au câte un semn, vezi? Unde? Uite, la fiecare colț e făcută o cruciuliță cu roșu. Ce-o fi asta? Semnul băncii, probabil. Da. Americanii au câte o steluță ca semn particular. Băncile turcești au o semilună. Cruciulițe sunt semnul băncilor creștine, probabil. Da. Eh? Ce mai zici acum? Nu mai zic nimic. Tu ai avut dreptate. Dacă ai bani în mână, înseamnă că afacerea ta a fost serioasă. De acum încolo ai încredere în mine? O, da. Mă urmez până la capătul pământului orbește. Crezi că o să ajung milionar? Cred tot. Am scăpat din mizerie. Răsuflu. Îmi comand 10 costume de haine. Îți fac și ție o garderobă fantastică. Iau un apartament de nabab. Ia uite la mine, contemplă-mă. Ai învățat pe David care l-a ucis pe Goliat. Camil, îmi dau seama că m-am înșelat asupra ta. Iartă-mă. Dar ce vrei, sunt femeie, văd toate lucrurile în mic. Dacă ar fi după mine, ar trebui să muncești toată viața pentru câteva sute de lei pe lună. Drăguță. Acum ai scăpat și tu de rudele sărace, de întrebările lor indiscrete. Ce te faci, Lizico? Ce rost ai pe lume, Lizico? Stupid lucru și rudele sărace, nu? Știi ce, Camil? Mă duc la gazdă să-i spun că mă mut. Cum te muți? Unde te muți? Păi la tine, noul apartament, nu? Lizi, dragă, și serioasă. Dar parcă tu spuneai mai adineauri. Ce spuneam? Îi n-ai zis că o să ne mutăm împreună când vei putea să ții apartament de 30.000 pe an? Am glumit, dragă, am glumit. Cum ai glumit? Mai întâi am glumit când am spus că o să iau un apartament de 30.000 de lei. Păi abia am 100.000 și o grămadă de datorii. Lupta abia acum începe. Până nu reușești afacerea cu exportul de vite, nu pot să fac nimic. Acolo îmi pică 1 milion, numai mie. Și tu crezi că o să-ți reușească? Să vedem, știu eu. Totul depinde de cum o lucra Coco. Coco? Cine e Coco? Este amica șefului de cabinet de la finanțe. Eu am găsit boii, ea trebuie să găsească permisul de export. Pare să că ministrul e foarte sever, nu dă cu niciun chip permise. Explică-mi și mie, te rog, ce fel de afacere e? Dragă, am găsit un mare proprietar care vrea să treacă peste graniță 2000 de boi. Aha. Cum însă nu se dau permise nimănui, m-am aranjat să-i fac rost de aprobarea ministrului. Tu. Eu o cunosc pe Coco, fată bună, care trăiește cu șeful de cabinet. Și el o să strecoare printre petițiile date spre senat ministrului și cererea noastră. Noi cerem voie să exportăm 2000 de oi. Înțelegi tu? Nimic mai ușor decât să adaugi un B la începutul cuvântului oi și atunci s-au făcut boi. 2000 de lei de cap de vită fac 2 milioane de lei comision. Jumătate eu, jumătate Coco cu amicul ei. Bine, dar nu ți-e frică de... Ce să-mi fie frică? Păi să nu se afle. Imposibil. Păi de unde să se afle? Numai dacă te duce tu să povestești pe la rudele tale sărace. Ei, asta e acum. Dar nu ți-e frică să nu oprească Coco banii toți pentru ea? Na, nu se poate. Ea nici nu-l cunoaște pe negustor. Banii mi se dau mie în mână. Stai, astupă-ți urechile, repede că vreau să vorbesc. Alo? Da, Camil. Ești Coco? Bună, Coco, ce veste? Bună?
A pleznit? Bravo, Coco, bravo. Când ai scăit? Adineori? Păi, ești un înger. Vii pe la mine? Foarte bine, te aștept. Cum? Dragă, ți-am spus cum aduci hârtia iscărită, ne ducem de dreptul la negustor și încasăm bani. Așa, la revedere, înger. Așa, bine, dar fata asta e o minune. Ce fată, dragă, ce minune, și ce să caut aici? Taci, momentul e prea măreț ca să-ți dau explicații. Taci, taci, lasă-mă să leșin, lasă-mă să mă bucur cu toată majestatea necesară. Lasă-mă să mă bucur ca un simplu troglodit, căci nu sunt decât un simplu troglodit. Dumnezeule! Ascultă, Camil, când te-ai sătura făcând pe șacalul, să-mi spui și mie ce sunt s-a întâmplat. Sunt un troglodit, sunt un crocodil, sunt un vampir, un diplococus, sunt o codobatră. Îi zbrăvești odată. Am obosit, acum vine epoca terțiară și diluviul. Apele se trag, vânturile tac și pământul se odihnește. Sunt terra mater acum, sunt globul fecund care a creat și acum visează în lumina serenare. Ai nebunit. N-am nebunit, eu, a nebunit ministru. Ai scărit permisul de export, înțelegi? În momentul de față eu sunt om care posedă 1.000.000 de lei plus pachetul de... E adevărat! E adevărat, Camil! S-au râs de mine! Cum te văd, cum mă vezi și cum îl văd! Camil, Camil, lasă-mă să te sărut! Camil, acum zic și eu că ne-am pricopsit! Chiar azi ne mutăm! Mă duc să-i spun gazdei! Ce tot ai tu, dragă, cu mutată, să rămână două mamuri? Stai că n-a venit încă Sfântul Gheorghe, ce dragă! Și apoi, știi una? După cum văd eu că merg treburile, azi mâine sunt milionar. Ar fi o prostie să iau apartament. În apartamente sau numai burghezi, nu oameni ca mine. Am să cumpăr o casă, dragă. Da, da? O casă cu două etaje. Unul pentru mine și unul pentru tine. Da, da? Ei, nu așa, Camil, zău, prea te întinzi, prea vrei multe. Iar mă descurajează. Ți-am mai spus, dragă, nu mă descuraja. Într-un ceas mi-au reușit două afaceri. Mai am vreo 5 în curs, peste 1.000.000 fiecare. Uite, fac prin soare pe ce vrei tu, că peste un minut telefonul o să sune și veselul Samsar Piccolini o să mă chemi la aparat. Gata comanda, coale Camil. Ai pus mâna pe un alt milion. Hai să vezi, stai, să te... Stai, aud pași pe scară. Vine Coco, îi cunosc mersul de rândunea. Vine, mi-aduce permisul, mi-aduce salvarea. Să fii drăguță cu ea, ai auzit? E un înger. În numele legii deschide. Ce mai fi și asta? Ce asta? Intră. În numele legii deschide. Intră, mene, că e deschis. Domnul Camil Valonidi? Da, eu. În numele legii ești arestat. Ce? Cum? În numele legii ești arestat. Dar de ce? Pentru tentativă de escrocherie. Eu, domnule, te înșel, eu sunt ziarist. Da, tocmai. Ești arestat pentru șantaj prin presă. Victima e domnul Buciuman, acei de față. Te înșel, estimabile, se poate. Bonjour, domnule Buciuman. Cred că e o gravă neînțelegere la mijloc, prietene dragă. Spune domnule procuror că se înșeală. Pardon. Mai întâi eu nu sunt prietenul dumitale. Al doilea, domnul procuror, nu se înșală. A venit aici în urma plângerii mele. Ai vrut să mă escrochezi. Să-mi storci bani printr-un șantaj. Cum? Ești pur și simplu nebun, scumpul meu, domnul, aiurez. N-aiurez deloc, domnule ziarist. Avem în mână toate dovezile. Domnule procuror, te rog, să constați că în biroul de colo se găsești cele 100 de bacnote a 1.000 lei însemnate de dumneata acum o oră. Acum o oră, domnul Buciuman mi-a adus un pachet de bagnote pe care le-am însemnat eu însumi în fața martorilor cu o cruciuliță roșie fiecare. Apoi domnul Buciuman a urcat la dumneata să-ți ofere un târg. În schimbul încetării campanii din ziarul Amurgu ai primit 100.000 de lei. Mi-a încasat cu eleganță rare și i-a vârit în sertarul de colo. Recunoști? Nu, este o infamie. Îți atrag atenția că orice protestare, dacă nu e fondată, îți agravează situația. Te rog să-mi dai cheile de la birou. Te rog, domnule Valonidi. Poftim. Da. Exact. Suma este intactă. Ah. Ia uite, domnule procuror. Uite ce am găsit aici pe masă. E notița care trebuia să apară în numărul de mâine la Mulgului. Domnul Buciuman, onorabilul banchier, ilustrul financiar. Iată cine sunt eu acum, domnii mei. Și vreți să știți cine-i domnul? Ascultați, s-a judecat singur. Colaboratorul nostru, Caron, excloc ordina, etc., etc., a lăturat și actul acesta la articole injurioase de până acum. Domnule Valonidi, precum vezi, ai căzut singur în cursa întinsă băncii Buciuman.
Te rog să mă urmezi. Domnii mei, comedia aceasta nu mă surprinde. Cel mult mă amuză. Din fericire am destui prieteni cărora să mă adresez. Și chiar dacă relațiile mele nu mi-ar folosi la nimic, vom merge în fața juraților care să judece acest delict de presă. Dacă vi se pare un delict, mă rog. Dumneata numești delict de presă un șantaj? Te înșel, tinere. Vom merge la tribunal, nu la jurat. Este de interpretare. N-am ajuns încă până la judecată. Vom mai vedea. În orice caz și-a luat deja măsurile tânărul. S-a documentat. Formula e gata. Delict de presă, jurații. Asta denotă că s-a așteptat să fie arestat într-o bună zi. Să-i sprăvești cu ironie de limitare, domnule banchier. Ești la mine în casă și nu-ți permiți. Domnii miei, găsesc discuția asta absolut deplasată. E timpul să plecăm. Trebuie să vă însoțesc neapărat? Desigur, desigur. Atunci vă rog să mă lăsați câteva minute cu domnișoara. N-aveți grijă, n-am să mă arunc pe fereastră și nici nu-mi zbor creierii. Să-l lăsăm. E un ambițios. Are visuri mari. E prea laș, în schimb, pentru un act de curaj cum e sinucidă. Afară! Ești în afară! Fii calm, tineri, fii calm. Și eu am fost calm adineauri. Și eu am fost calm atâta vreme. Am întregi de când mă stropiți cu noroi. Acum mi-a venit și mie rândul. De 30 de ani îmi stoarceți bani cu amenințări, cu insulte. Acum s-a sfârșit. Am prins pe unul din banda voastră. L-am înfundat. Să mă îndrăznească și alții să mă atace. Să poftească. Hai să-mi carți tu iar în mână, banditele. Am să te-o plătesc, n-avea grijă. Oi, domnule ziariște. Vai, Camil, Camil, ți-am spus de atâtea ori să fii prudent și nu m-ai ascultat. Dragă mea, dacă ți închipi că e momentul să-mi faci morală... Nu, n-am să-ți fac mustra. Știu bine că n-are niciun rost. Atunci? Aș vrea să ne sfătuim, Camil. În astea câteva minute, cât mai ai de stat cu mine, aș vrea, știu eu, să ne gândim cum ai putea să scapi. Să scapi? Dar nu să-mi dăm că pierd o slavă, doamne. Sfârșit să ne luăm toate măsurile. Dar nu-i nimic, te asigur. De ce tremă? Micuța mea proastă, uite cum îi bate inimioară. Ai curaj, Lizzie, nu-i nimic. Nu, tu ai mai multă nevoie de încurajare ca mine. Uite, ești palid, mâinile ți s-au răcit, glasul îți tremură. Doamne, ce ți-e pare? Nu. E, vezi și ție parcă ți-e frică de ceva. Nu-i crede-mă, fii liniștit. Camil, te rog, ia-mă cu tine. Aș vrea să fiu lângă tine. Nu pot să te las singur cu oamenii ăștia, mi-e frică. Ia-mă cu tine. Nu se poate. Și apoi e mai bine să rămâi aici. Poate că vine cineva. Uite, Coco trebuie să plece într-un moment într-altul. Stai cu ea, spune-i să mă aștept. Cel mult într-un ceas mă întorc. Camil, mi-e frică. Mă tem că n-ai să te întorci nici până diseară, nici până mâine seară. Ce copilărie, cum îți vine să crezi lucruri de astea? Hai, fi cu minte, stai aici liniștit. Ia-ți lucru, brodează și gândește de la mine. La revedere. Camil, uite ce e. Dacă trebuie cheltuit cu avocație, dacă omul ăsta vrea bani, uite, eu am cei 80.000 de lei de pe casa părintească. Dă-le oricât, numai să nu ți se întâmple ceva. Nu vreau să fii condamnat, înțelegi? Ești un copil bun și fricos, Lizzy. Îți mulțumesc din toată inima. Dar nu cred că o să fie nevoie de sacrificiul tău. La revedere, petițo. Nu te neliniști. Mă întorc eu curând, ai nicio grijă. Nu o să se mai întoarcă. Nu o să se mai întoarcă. Intră! Pardon, doamnă? Căutam pe domnul Valoni de Camil, nu stă aici? Ba da, vă rog, intrați. Sunteți cumva domnișoara Coco? Da, eu, Coco Florentin. Îmi pare bine. Eu sunt Lizzy Dănescu. Ah, prietena lui Camil. Da. Mi-a vorbit deseori de dumneata. Și eu vă cunosc pe dumneavoastră. Da? V-am văzut la teatru. Ah. Eu eram la galerie dumneavoastră în loja oficială. Așa, îmi pare bine. Camil nu e acasă? Ba da, a ieșit cu niște domni adineauri, dar... Atunci nu e acasă. Tocmai acum, știți? Bine, dar știa că vine, am telefonat. Putea ieși ceva mai târziu. Să vedeți, trebuia să plece. O afacere importantă. Draga mea, și afacere pentru care mă aflu eu aici e foarte importantă, te asigur. Da, știu, domnișoară Coco. Ah, va să zic că știi. Ți-a spus Camil? Da, mi-a spus câte ceva. M-a însărcinat să vă asigur că se întoarce numai decât. Bine, în cazul ăsta aștept. Dacă aș ști cât întârzi, aș face niște curse. Automobilul meu e jos. Dar ce? Ce s-a întâmplat? Pentru Dumnezeu, ce este? Am să spun în tată, domnișoară Coco. S-a întâmplat ceva îngrozitor. Doamne. O nenorocire. Eram cu el adineauri. Tocmai vorbiserăți împreună la telefon. Da, și el era așa de mulțumit. Da. Aștepta să veniți și chiar îmi spunea: vine Coco, să fii drăguță cu ea, e un înger. Cineva a bătut la ușă și în clipa următoare, cine credeți că a intrat? Fii calmă, pentru Dumnezeu, doar n-au intrat strigoi. Cine era? A intrat un procuror cu câțiva agenți
și l-au dus, l-au arestat. Peste putință? Am auzit cu urechile mele, în numele legii ești arestat. Dar pentru ce, Dumnezeule, pentru ce? Dumneavoastră, citiți ziarul Amurgul? Da. Un prieten al lui Camil, un oarecare Caron, publica articole contra băncii Buciuman și... Ei, ce Caron, ce prieten? Camil singur le scria. A, știți și asta? Firește, nu i-am spus de atâtea ori să-i sprăvescă cu asemenea găinării. L-am prevenit că nu mai e cazul o să-i aducă. Și eu i-am spus, dar dacă n-a vrut să mă înțeleagă. Așa că Adina, ori a venit un, aici. Un moment să telefonez, da, ceva. Alo, 43-34, Ministerul de Domenii. Alo, alo. Nu răspunde. Pomeniști că i-au tăiat firul telefonic ca să nu poată vorbi cu nimeni. E un complot contra lui domnișoare, e un asesin. Dar nu e niciun complot, să nu exagerăm lucrurile. Dă-mi voie să stric ceva șoferului pe fereastră. Gheorghe, ascultă, du-te numai decât la minister și adu-l pe Conașul aici. Ai auzit? Da, părinte. Dar numai decât, auzi? Dacă nu e la minister, caută la casă sau la Capșa. Dar repede, bine, Gheorghe. Și acum... Istorisește-mi cum s-au petrecut lucrurile, da. Am trimis după Costel, amicul meu de la minister. E foarte influent. El o să știe ce avem de făcut. Spune, drăguță. Domnul Buciuman a venit aici și a adus 100.000 de lei în bancnote însemnate cu o cruciuliță roșie. Nu înțeleg. I-a dat lui Camil 100 de hârtii de câte 1.000. Așa. Și pe fiecare hârtie, la un colț, era făcută o cruciuliță cu creionul roșu. Cum? Pe urmă, bancherul a plecat și s-a întors iar peste vreun sfert de ceas, cu procurorul și cu agenții. Oh. De data asta i-a stridat lui Camil că a vrut să le scocheze. Pe urmă, a scos din sertar banii și i-a spus procurorului: iată banii, iată semnele făcute de dumneavoastră. Și l-au arestat pe Camil pentru escrocherie. Ce plictiseală! Mă rog, Camil a dat ceva în schimbul banilor? Da, așa mi se pare. A dat un act. A fost un nerod. Un act care, spunea el, e foarte compromițător pentru Banca Buciuman. Dar cum se poate să facă o asemenea copilărie? Trebuia să-și păstreze o fotocopie. Te pomenești că îl închid și nu-l mai putem vedea? Doamne. Oh, atunci s-a dus pe gârlă toată combinația noastră. Apropo, cum zicea că-l cheamă pe negustor? Care negustor? Proprietarul boilor pentru care am dat noi petiția. Ori nu ești în curent? Ba da, ba da, da. Știam că dumneavoastră trebuie să luați un permis pentru exploata 2000 de boi pe care i-a găsit Camil. Da, da, așa e. Dar cum îl cheamă pe negustor? Dumneavoastră ați uitat cum îl cheamă? Ei, da, are un nume foarte complicat. Și Costel care nu mai vine. Alo, 43-34, Ministerul Domeniilor. Răspunde. Domnișoară, dă-mi, te rog, pe șeful de cabinet. Alo, tu ești Costel? Oh, pardon, căutam pe domnul Costel Emilian. A ieșit? Mulțumesc. A plecat, da? Da, da, a plecat. Trebuie să sosească dintr-un moment într-altul. E drăguț aici. Da, Camila are mult gust. Ah, e un băiat foarte inteligent și talentat. Oh, alminter crezi că am lucrat noi cu el? Dar păcat că e cam imprudent, cam nedisciplinat. Ar trebui să-l mai dai pe brazdă. Aș, parcă vrea el să mă asculte. Cu nițică stăruință. Oh, faci ce vrei din orice bărbat. Credeți? Îți vorbesc ca o adevărată prietenă. Ce crezi? Costel al meu nu era tot așa înainte? Oh, își cheltuia banii în dreapta și în stânga cu tot felul de tip suspecți. De când suntem împreună, nu mai știe nici ce este clubul, nici ce sunt chefurile. S-a liniștit, s-a disciplinat. Acum am 2 perechi de case și automobil. Am adus-o pe mama de la Crevedie, am trimis 2 nepoți la școală. Îmi ajut toată familia să nu spună lumea că dacă am ajuns, nu mai vreau să știu de rude. Eu am un suflet foarte bun. Uite, nu mai departe, acum un an. Trebuie să fie Costel. Intră! Dar ce e, frate? Bonjour, madame. Bonjour. Unde e Camil? Închipuiește-ți, moșerică, lui Camil s-a întâmplat ceva foarte dezagreabil. Ce, a murit? O, Doamne ferește. Atunci? Scandalul cu Buciuman. Tu știi de câte ori l-am povățuit să-i sprăvească. Și? E, și Camil a căzut în cursă. L-a ridicat procurorul la dineauri. Pavre, se poate una ca asta? Stai, ce vrei să faci? Telefonez, nu vezi? Bine, bine, văd eu, dar cui telefonezi? Da, așa e. Ia să vedem. Pardon, domnișoara e amica lui Camil? Da, da. Lizy Dănescu. Îmi pare bine. Ce procuror l-a arestat? Știu eu, nu-l cunosc. Nu i-ai auzit numele? Cum îi spunea Buciuman? Domnule procuror, și atâta. Ah, mă rog, ce ai auzit dumneata în definitiv? Spuneau că o să-l bage la pușcărie. Cine spune asta? Buciuman. N-are importanță. Ce spunea procurorul? N-a
prea vorbit. Și Camil ce spunea? Camil spunea că asta e o farsă stupidă, că are prieteni, că o să se plângă la jurați. Bine, asta iar n-are importanță. Aș vrea să știu din punct de vedere juridic ce spuneau. Eu sunt avocat și am să iau apărarea lui Camil. Da? De aceea aș vrea să știu, domnișoară. Costel, domnișoara Lizzie e cam abătută și o înțeleg foarte bine. Mă rog. Nu-i mai tot, pune întrebări absurde. Mai bine să mergem împreună la parchet și să aflăm noi singuri, nu? Da, ai dreptate. La revedere, domnișoară Lizzie. Domnule Emilian, vă rog un cuvânt. Aș vrea să știu și eu ce se poate întâmpla lui Camil. În cazul cel mai bun? Nu, în cazul cel mai rău. În cazul cel mai rău, poate să fie băgat chiar de azi în arestul preventiv, până la judecarea procesului. Cum să nu-l mai văd? Ți-am spus, în cazul cel mai rău. Faptul că a fost arestat înseamnă că s-a făcut proba cu martor și că va fi trimis înaintea tribunalului pentru tentativă de șantaj. Dar Camil spunea că e un delict de presă. E un șantaj în regulă, domnișoară. Dar eu, ca avocat, am să pun chestia ca și cum ar fi un delict de presă, da. Dar în cazul cel mai rău, putem câștiga amânarea procesului. Dar partea proastă e că amicul o să doarmă noaptea asta la răcoare. Sau poate chiar mai multe nopți. Credeți? Ce să cred, e sigur. Dracul a pus să vagă pe Machiavel. Vai. Dar cum, nu e niciun mijloc să-i se dea drumul? Domnule Costel, dumneata ești prietenul lui. Aveți interese comune. Fă ceva. Pentru Dumnezeu nu se poate să fie închis la un loc cu toți ca un tâlhar. Domnișoară dragă, legea e lege. Am să fac tot ce-mi stă în putință ca să-l scap. Una că mi-e prieten și al doilea trebuie să-mi luăm cele 2 milioane de la negustorul de boi. Singura posibilitate pentru moment ar fi să cer punerea lui în libertate pe cauțiune. Camila avea ceva paralel la el? Azi dimineață știu că a schimbat 100 de lei, dar nu cred să-i mai aibă, fiindcă a fost pe la el pictorul Păsărică și... Ori cu 100, ori fără ea, tot una e. Ne trebuie 70-80 de mii de lei. Cum așa de mult? Mă rog, indiferent cât, banii nu se pierd. Evident. Îi depunem ca garanție. Desigur. Dar vorba e de unde îi găsim. Zecile de mii nu umblă pe stradă. Ce? Nu s-ar putea din milionul lui Camil? Ha! Dar unde ți-ai milionul, domnișoară? Unde? Habar n-avem cine-i negustorul. Dacă dumnealui se ferește de noi și nu ne spune numele onorabilului, de. Ne-am fi dus la el acum, cu permisul, am fi luat banii și gata treaba. Camil, da, așa. E prudent acolo, unde nu trebuie. Da. Ce? Era frică de noi? Era să-i luăm partea dacă ne spunea? Nu e vorba de asta, dragă. Acum, problema e de unde scoatem cauțiunea. Dacă am avea banii, ar fi mult mai simplu, da? Domnule Costel, da. Eu am vândut o căsuță la Slatina. Și am 80.000 de lei, ai mei. Lichizi? Nu, în hârtii de câte 100. Dacă ar ajunge. Cum? Sigur, mai e vorba, ajunge. Cred că am să pot aranja totul chiar astăzi. Ai bani la dumneata? Nu, acasă la mine, dar nu stau departe. Atunci te ducem până acasă. Te duc cu automobilul. Da, e admirabil, dacă ai bani, suntem salvați. Și atunci Camil o să fie liber? Desigur, ți-l aduc eu însumi. Teapăr și nevătăm atacat. Și o să poată să se plimbe și să primească oameni. Firește-mi. Și o să aibă voie să ia și banii pentru afacerile lui, nu-i așa? Desigur, o să aibă voie să facă de toate. Domnule Costel, ai o inimă de aur. Ce bine îmi pare. Domnișoară Coco, lasă-mă să te sărut. Oh. Sunt atât de fericită. Datorită sumei depuse de Lizzie, Camil Valonide a fost lăsat în libertate până la judecarea procesului. În acest răstimp, el nu a stat însă cu mâinile în sân. Împreună cu amicii săi, a organizat un întreg plan de acțiune pentru declanșarea unor lovituri în stil mare care să le aducă milioane. Dar combinațiile puse la cale n-au mers chiar pe roate, așa că între timp Camil Valonide a fost judecat și condamnat la 7 luni închisoare. După ce și-a ispășit osânda, eroul nostru a părăsit capitala ca să se ducă la țară. Acolo, într-o modestă căsuță pe care a închiriat-o cu ultimele ei economii, Lizzie e fericită să-l țină departe de ispitele Bucureștiului. 23 aprilie. Lizzie! Da? Azi e tocmai o lună de când am ieșit din pușcărie, dragă. Ți-am mai spus să nu mai vorbim despre asta. Da, să vorbim, dragă. Numai așa pot aprecia libertatea prin comparație. Când te gândești că am stat acolo 7 luni. Hai, dar acum gata, s-a sfârșit toate, suntem împreună. Mă simt mai fericit decât primul om în paradis. Și unde mai pui că am și jurnale. Le-am citit pe toate, Lizzie, dragă, până și anunțurile. Stai că pe asta nu-l văzusem încă. Cereți pretutindeni apa prima flora.
O picătură pe o batistă parfumează toată odaia. Două picături pe gingii fac să treacă orice durere de dinți. Trei picături într-un pahar cu apă dau o limonadă delicioasă. Patru picături pe perie de cap opresc căderea părului. Cinci picături la încheieturi fac să-ți treacă orice durere de reumatism. Mai e mult? Stai să văd, până la 100 de picături. Și ai de gând să citești tot pomelnicul? Vezi mai bine ce spune la urmă. 99 de picături fac să sară în aer trei locomotive. Trei? Dar 100 de picături? Stai să văd, nu-ți mai spun, fiindcă e stupid. De ce? 100 de picături dau un lustru strălucitor ghetelor și caracterelor. Ăsta cu prima flora nu o să se pricopsească niciodată, fiindcă nu știe ce e măsura. Dacă s-ar fi oprit la 5, avea 6. Poate. Așa a inventat 100 de remedii extravagante. Nu o să-l creadă nimeni. Și ce fac? Îi cumpăr eu apa prima flora, îi schimb numele în flora prima, de pildă, și o lansez eu. Încă o afacere, stai să o notez. Am încheiat bilanțul pe ziua de azi. Acum... ce mai fac, nu? Hai să ne plimbăm. Am mai fost azi de două ori la plimbare. Cred că de la prânz nu s-a schimbat încă peisajul. Ei, atunci ajută-mă la udatul florilor. Nu, îmi stropesc pantalonii. Ce păi mi-e cam lene să mă tot mișc de coro, coro. Știi ce? Hai să prindem pește cu undița. Stăm la umbra sălcilor să vezi ce frumos miroase zăvoi. Dragă, de o lună tot miros zăvoi ăsta și n-am prins nici măcar o plevușcă. M-am săturat, pe onoarea mea că m-am săturat. Viața la țară e bună când o spune notara. Locuința mea de bară e la țară. Dar așa să trăiești prea mult, zău că n-are niciun hal. Tu cumva te plictisești? Și încă cum? Bravo! Când ai ajuns aici, spuneai, uite paradisul, uite fericirea, nu mai plec. Dragă, și acum... dragă, nu uita că și lui Adam i s-a urât în paradis. Mi-e doar de infern, dragă, mă duc să mă ia dracu. La București, nu? Unde l-ai găsit? Și mi-a spus așa, ca pe un lucru oarecare, știi, nu? Știi bine că mie nu mi-a plăcut niciodată să iau viața prea în serios. Foarte rău. Ia stai, unde te duci? Mă duc la Baba Maria să văd dacă iau o ard găinile. Ah, mediocritate, numele tău e femeie. Da, dar când mănânci o proaspete, nu mai strici mediocritate. Și cum? Pleci așa? Nu ți-e frică? Că nici să-mi fie frică, nu înțeleg. Că te las, că mă duc la București. Știu eu că numai de asta nu ți-ar deții acum. Gândurile de plecare te prind așa, câteodată, când te plictisești. În general însă ți-e mult mai bine aici. Viața de oraș te pătrunsese ca o travă. Încetul cu încetul te dezbăra de ea și acum ești sănătos, ești liniștit, ești mulțumit. N-are decât să se uite cineva la tine ca să vadă. Se cunoaște că judești după tine, fiindcă îți place ție aici. O, da, îmi place. Sunt fericită cum n-am fost niciodată. Să te știu numai al meu, în mijlocul florilor. Și fără teamă că într-o zi ai să te întorci în infernul capitalei. Sunt fericită. Uneori însă, cât un oră îmi întunecă bun la dispoziție. Mă gândesc că s-ar putea să-mi fi smuls, târât, aruncat iarăși printre cei de ieri, printre rângetele falșilor prieteni și ale dușmanilor. Atunci îmi vine să urlu de mânie. Dragul meu, nu-i așa că nu o să ne despărțim? Nu-i așa că n-ai să te mai întorci niciodată la viața ta dinainte? Camil, făgăduiește-mi că de aici vom pleca amândoi tot împreună. Făgăduiește-mi că îți vei căuta o îndeletnicire cinstită, modestă, onorabilă. Bine, făgăduiesc, dragă, dar cu o condiție. Să mai dai o doză de otravă, că nu m-am vindecat de tot. Mai dăm un jurnal, un jurnălaș acolo, cât n-ai de mic. N-ai citit destule jurnale. Mai bine e o carte. Cărțile sunt lucruri moarte. Ce a fost nu mă interesează. Eu vreau să trăiesc cu vremea mea. Jurnalele pentru mine sunt niște instrumente muzicale, niște ființe care vorbesc, care cântă, care se mișcă. Într-o gazetă desfăcută, eu aud tot vuietul metropolii, zumzet de mașini, discursuri politice, spectacole de teatru, șoapte și bârfele la colțul de stradă. Se vede că o travă de care vorbeai tu adineaori nu e încă eliminată din organismul meu. Morfină, mai multă morfină, cum a spus Goethe. Ai noroc de mine că sunt un doctor milos. Ține, ține încă un jur. Mersi, îngeri, mersi, iubito. Vezi să nu întârzia mult la Baba Maria, da? Bine. Și spune bine să fie proaspete, ouăle, că dacă nu... Bine, bine, te sărut. Ia să vedem. Crima din piața teatrului. O nouă premieră, spânzurată din Cismigiu. Pregătiri electorale, toate îmi felicitesc, toate. Ce-i asta? Un automobil, e? Salve, zihacule! Costel, Coco, bine ați venit, copii! Bine te-am găsit, Catrin! Bine te-am descoperit! Uite ce surpriză plăcută! Intrați, dragi, intrați în casă, vă, da? Ce plăcere, dar ce?
Ce vânt vă aduce prin pustietățile astea? Am venit special pentru dumneavoastră. Nu mai spară-l! Am venit să te luăm. Nu se poate să mai stai aici. Da, toată lumea te cere la București. Ai o popularitate extraordinară. Mai ales de azi dimineață. Azi dimineață? De ce s-a întâmplat? Costel, nu trebuia să-i spui. Ce? Ai, nu mă mai fiți așa misterios. Avem o noutate care o să-ți facă mare plăcere. Nu ți-o dăm însă decât dacă ne făgăduiești că peste 3 zile ești instalat iar în mijlocul nostru. Nu, drag. Mă simt atât de bine în mijlocul naturii. Voi care vă pierdeți tinerețea în Vacarmă, Bucureștiului, unde behăie automobilele, unde negustorii își țimpuie capul cu mărfurile lor, voi nu puteți aprecia farmecul vieții de la țară. Auziți-ați voi pe notara declamând versul lui de Părățean? Locuința mea de vară era țară. Acolo eu vreau să mor ca un fluture pe floare, beat de soare și parfum încântător. Bine, viața la țară e de 1000 de ori mai frumoasă ca în poezia lui de Părățean. Preumblările dimineața, pescuitul cu undiță la marginea zăvoiului, unde miroase a salcie tânără, udatul florilor, da, chiar acest lucru neînsemnat, udatul florilor, își are farmecul lui intim și delicat. Chiar găinile babei Maria, unde s-a dus acum Alice să caute ouă proaspere, au ceva patriarhal, ceva din atmosfera virgiliană. Și voi vreți să mă luați din paradisul ăsta și să mă aruncați în București, nu? Ca să fac ce? Ce să fac eu acolo? Nu, dragii mei, de 1000 de ori, nu. Păcat, dragă, păcat. Păcat? Da. Adio, Camille. Condoleanțele noastre. Stați, unde vă grăbiți? Stați. Acum puteți să-mi spuneți noutatea voastră, fiindcă mi-e tot una. Da? Ei bine, uite ce e. Marele bancher Buciuman a primit o vizită neașteptată. Moartea? No, procurorul a fost arestat, iar dacul, deputatul pe care îl finanța el, e compromis. Ce spui? El asta înseamnă reabilitarea mea. Nu? Desigur. Completa mea reabilitare. Dar în cazul ăsta nevinovăția mea este evident. Sau, mă rog, măcar bura mea credință. Exact, așa am gândit și noi. E o victorie, Camil. De ce nu vorbiți, frate? De ce nu spuneți mai repede? Ei, bată-vă să vă bată. Buciuman arestat. Păi, dar e cea mai frumoasă veste pe care am primit-o în ultimii 35 de ani. De data asta i s-a înfundat. Și crezi că o să fie condamnat? Oh, mai mult ca sigur. Când se hotărăște poliția să deranjeze pe un onorabil ca Buciuman, nu e pentru o nimica, tată. Noi, cum am aflat, am luat mașina și am gonit încoace să-ți dăm nouă, tată. Vă mulțumesc, dragi prieteni. În sfârșit, a sosit și pentru mine clipa răzbunării. E o satisfacție tardivă, dar bine meritată. De fapt, ce s-a întâmplat? Ce a fost cu Buciuman? Cum l-au prins? Îl credeam invulnerabil. Știi că bancherul înființase o agenție de vândut vite armate. Cum să nu știu? Ei, spune. Așa. Cumpăra boi și vaci de la particular și le vindea statului. Da, nu vindea boul cu bucata, ci cu kilogramul. Vitele erau cântărite în fața unei comisii. A furnizat el așa statului nu știu câte mii de capete de vite. Ce să vezi? De ună un inspector militar s-a apucat să mai cântărească odată vacile cumpărate peste zi. Lipseau câteva mii de kilograme. Încearcă el cântarul bun. O zi, două, trei și în fiecare zi vitele cumpărate dimineața erau mult mai ușoare seara. Din cercetări în cercetări, foarte discrete de altfel, s-a aflat că oamenii bancherului, înainte de a duce vitele la cântărit, le puneau să lingă bolovan de sare. Apa era alături și se porneau neneboii și vacile să bea la apă până se umflau. De aici un plus de kilograme la cântar. Așa că amicul Buciuman vindea statului carne de vacă în proporție de 80% și apă limpede de izvor în proporție de 20%. E bună! E foarte bună! E grozavă! Dar de ce râzi? Scandalul e colosal! Sunt compromiși 3 deputați și un episcop. Prin ricoșeu, a ieșit un om mare. Avea dreptate, strigă toată lumea. Un ceas după arestarea lui Buciuman am primit vizita lui Silvestru, care a spus că acceptă afacerea noastră cu conservele de ceară. Ce? Ne-a dat șorvun 100 de mii de lei. Poftim. Serios? Ține jumătate. Serios, mă? Bă, dar e fenomenal. 50 de mii. Cam basme. Când am lansat afacerea cu broaștele și ciorile conservate, am râs singur și acum poftim. Extraordinar. În veacul nostru toate sunt posibile, mai ales distrugerea concurenților. Uite, de pildă, istoria lui Buciuman cu vacile care ling sare. Ideea era a mea. Cum? Nu. N-ai pomenit niciodată. I-am spus-o lui Păsărică, pictor, care m-a vândut canalia. I-a dat ideea lui Buciuman, iar acesta a pus-o în aplicare. Eu am așteptat o vreme și apoi am denunțat. Mi-a plătit-o scump canalia, pentru că eu l-am denunțat. I-am plătit-o canalia. Vezi, dragă Camil, ideile tale valorează milioane.
Nu e păcat să te îngropi aici în mizeria asta rustică. Piei, satana, nu mă duce în ispită, nu. Avem nevoie de geniul tău. Dragă, dragă, Lizzie dorește o viață modestă și curată. Bine, nenorocitule, nu-ți dai seama că abia acum poți să începi cariera. Ești lansat, ai relații, fantezie, îndrăzneală. Plus 7 luni de pușcărie. Nu contează, din contra, ți-a făcut mult bine. Prestigiul tău. Prestigiul meu? Firește, jurnalele au protestat și lumea te crede o victimă a mari finanțe. Vorbim serios, copil. Sigur, după proces am reamintit ideile tale largi. Ți-am tot citat niște articole imaginare împotriva marilor deținători de capitaluri. Și mulțumită dulcei confuzii care domnește în capul cititorilor de gazete, opinia publică e convinsă că un mare apostol a fost martirizat. Mersi, Costele. Mersi, Costele. Poate că ai dreptate. Da, da? Nu? Dacă mă gândesc bine, sunt o victimă. Da. Să știe toată lumea. Sunt o victimă a rechinilor bancari, domnilor. Iată pe cine a trimis la închisoare un mizerabil ca Buciuman. Se face lumină, călăul intră în pușcărie, iar victima inocentă e liberă din nou. Virtutea triumfă, domnilor! Așadar, voi credeți că am să pot ieși în lume cu fruntea sus, hă? Până la cer! Admirabil, admirabil, copii! Atunci ne-am înțeles. Lucrăm iar, nu-i așa? Cu cât mai repede, cu atât mai bine! Sigur, dar mi-ați deschis ochii. Lupta, victoria, milioanele, strălucirea. Dragii mei, dragii mei, da. E bine? E bine ce fac eu acum? Cum? Ce e adevărat din tot ce mi-a spus voi? Unde vreți să mă târâți? N-ar fi păcat să las viața asta tihnită și să cad pradă propriilor mele farse? Prea ar fi de tot zău, așa. Dați-mi timp să mă mai gândesc. N-avem. Da, afacerile nu așteaptă. Dacă nu pui mâna tu pe ele, ți le sufla altul. Uite, uite, Colea, am o servietă plină cu dosare. Poftim. Uite, o aprobare pentru un import de bumbac. O concesiune pentru folosirea terenurilor virale din toate capitalele de județ. Ce spuneți? Sunt foarte interesant. Ia să le luăm în dezbatere una câte una. Așa, stai să începem. Că prima este... Lizzie, Lizzie, avem oaspeți. Iertați-mă, nu mă așteptam. Vă primesc așa... Bonjour, domnișoară, nu face nimic. De altfel, nici nu o să zăbăbim prea mult. Am venit să ți-l răpim pe domnul Camil. Să mi-l răpiți? Da. Ne-am pus în gând să-l îmbogățim cu orice preț. Închipește-ți, dragă, că prietenii noștri au venit să-mi dea tot felul de vești bune. Coco îmi spune că Buciuman a fost arestat azi dimineață, Costel mi-a adus 50.000 de lei, Bașca niște combinații mirobolante pe care le are în servietă aici. Nu așa că mă răsfață? Firește, firește. Ce păcat însă că nu poți primi nimic din toate darurile astea minunate. De ce păcat? Primesc, dragă, primesc tot. Să lăsăm glumele. Dar nu glumesc deloc, dragă, vorbesc foarte serios. Veștile pe care mi le-au adus amicii mei m-au umplut de bucurie și de mândrie. Reabilitarea mea e completă, gloria mea începe. Aș fi nebun dacă i-aș da cu piciorul. Și ai de gând să pleci? Da. Cum să nu am de gând să mă întorc la postul meu și chiar de astăzi seara, așa că fă bagajele, plecăm, hai. Unde? La București. Camil. Lizzie, dragă, să nu mai pierdem vremea, zău. Vrei să-mi ții o nouă predică? Renunță. Sunt surd și orb la orice noțiune în afară de bogății. Fă bagajele, plecăm imediat. Eu nu. Ce-ai spus? Am spus că eu rămân. Lizzie, te rog să nu-mi faci iar o scenă. Dragă Camil, noi ieșim puțin pe afară să admirăm natura. Bine, atunci, așteptați-mă în grădină, da, copii. Ascultă, ascultă, Lizzie, dragă. Nu mai vreau să aud nimic. Ți să pleci? Bine, eu nu te opresc, du-te. Nu, nu, nu așa, nu cu lacrimi. Să vorbim ca doi oameni cu mintea întreagă. Ce rău vezi tu în întoarcerea la București? De atâtea ori mi-ai spus ce groază ce de tot ce te așteaptă acolo. Și uite, abia ai schimbat 2-3 vorbe cu prietenii tăi. Ai rostit prietenii tăi ca și cum ai fi spus complicii tăi. Ei da, complicii tăi. Ți-au vorbit 5 minute și tot regretul, toată pocăința s-au dus. Icoana unei vieți cinstite, liniștite. Tot visul meu, țesut în 7 luni de grea singurătate, toate s-au năruit, s-au spulberat în vânt. S-au dus planurile noastre de viitor. Nu poți să renunți la viața de corupție și de înșelătorie cu care te-ai deprins în jungla aceea în care vă bălăciți cu toții. Nu! Ai nevoie să fii lingușit, să fii mințit, să minți tu la rândul tău, să înșeli, să fii înșelat. Lizzie. Nervii tăi cer să fie biciuiți de insulta banilor nemunciți. Îți trebuie laudele ipocrite ale celor care în spate te disprețuiesc. Nu, ești hămesit după bani. Fără ei nu poți trăi. Cum nu poți să te schimb. Și așa cum ești, nu te vreau. Te las, dragul meu. Du-te unde îți place, fă ce-ți place. Adio. Lizzie, Lizzie, stai. Ce vrei să-mi mai spui? Ce ai să mai inventezi? Că mă iubești? Știu eu cum mă iubești. Nici nu era nevoie de venirea prietenilor tăi ca să văd că ți s-a urât cu mine, că te-ai săturat, că mă disprețuiesc. Destul, Lizzie, asta nu o permit. În ce limbă vrei să spun și de câte ori că tu mi-ești singurul prieten? Să vorbim prietenește, judecă și tu. Oamenii ăștia mi-au adus reabilitarea, perspectiva unui viitor strălucit.
Am oare dreptul să-i refuz și să mă îngrop în pustietatea asta? Sunt eu un om care la 30 de ani zice bun rămas vieții, se retrage la țară să prindă pește cu unghiță? Dar bine, dragă, asta e sinucidere în rate. Prefer asfixia cu mangalul, e că e mai repede. La urma urmei ai dreptate. De ce să te mai plictisesc? Judecam după mine, fiindcă idealul meu era o viață modestă, departe de zbulciumul capitalei. Credeam că și visul tău e același. M-am înșelat. Nu trebuie niciodată să impunem voința noastră celorlalți. Nici tu însă nu căuta să-mi impui voința ta. Vrei să pleci? Pleacă. Eu nu te urmez. Ai, vezi asta? Nu. Fără tine nu plec. Cu mine nu vrei să stai aici, atunci? Atunci te iau cu mine. Nu. Scurt? Scurt. Lizi, dragă, înțelege-mă, stai o clipă. N-are rost să pierdem ocazia asta. Acolo e lumea mea, lumea noastră. Adio, Camul. Ăsta e ultimul tău cuvânt? Nu. Ei, așa da, înseamnă că tot ești rezonabilă. Ultimul cuvânt ți-l spun acum. Hai să te întorci, Camul. După câteva luni sau poate chiar ani de închisoare. Altă închisoare, drag? Da, alta. Închisoarea e una din figurile dansului milioanelor. Crezi că Buciuman o să te ierte? Nu. Și dacă te va ierta el, o să te găsească altul să te înfunde. Poate chiar Costel sau Coco. Bate-n lemn, Lizzie. Degeaba, la tine nu ajută. Dar nu mă întrerupe. Când o să te întorci, deci, să știi, Camil, că o să găsești ușa încuiată. Și pe ușă un bilet. Camil, aici nu te mai așteaptă nimeni.